împreună. Bună dimineața, Corina! Școala de cireșe o facem împreună. Exact, școala de cireșe și acum cireșele sunt influencerii momentului. Sunt adevărat, a venit sezonul. A venit sezonul și aproape că s-a terminat. Cum? Exact. După cum ați văzut, cireșele au apărut în piață din mai, exact. Da. Iar la noi în Voinești, în Dâmbovița, acum, weekendul viitor, va fi ultimul weekend în care vor fi cireșele în copac. Păi de ce, a fost prea cald sau prea repede? Acesta este sezonul. Ok. Gata. Deci mai-iunie și am închis. Mai-iunie și am închis. V-am adus astăzi câteva soiuri de cireșe, iar acestea Stella pe care le vedem acolo în partea ta dreaptă sunt cele care se coc cel mai târziu. Sunt foarte gustoase. Clasicele, da? Este un soi mai nou, dar sunt extrem de gustoase și, după cum vezi, foarte frumoase. Și foarte cărnoase. Și foarte cărnoase, exact. Și pe lângă acestea, Stella, te invit să le guși și pe surorile lor. Este un hibrid spre vișină? Nu, este tot o cireașă. Soiul este Cordia și sunt mult mai dulci. Și vezi culoarea mult mai zemoase decât acelea. Mi-ai zis că avem și niște rarități aici. Sigur, azi v-am adus și câteva rarități și putem să vedem cireșele negre amărui și foarte, foarte micuțe. Le putem vedea aici, care sunt extrem de greu de cules. Puteți să vedeți că cireșele negre, toate cireșele de fapt se culeg cu codiță, sunt extrem de greu să cules. Păi este de la noi din Livadă, sigur că da. Iar dulceața din aceste cireșe amărui este o adevărată delicatesă și o avem și aici. Încearcă, te rog, vezi că pătează. Atenție că pătează. Da, prima oară. Iar gustul este deosebit, la fel ca și cireșele albe pe care le avem aici. Ce cireașa amară? Că nu e amară. De ce nu e la fel de dulce ca cealaltă, da. Nu e la fel de dulce, însă aceste cireșe amărui provin din cireșele sălbatice. Cireșele sălbatice sunt și mai mici de atât și sunt și mai amărui. Sunt foarte bune. Foarte bune. Iar dulceața e delicioasă. Pe lângă acestea avem și cireșele albe. Aceste cireșe gălbui, de fapt, foarte bune și la fel foarte gustoase, însă și ele rare. Atât cireșele albe cât și cireșele negre, pentru că sunt destul de greu de cules, astfel încât ele să rămână așa gălbui și frumoase. Nu e neapărat pretențios soiul, nu? Nu este neapărat pretențios, însă este nevoie au nevoie de un tratament special la cules, iar din nou dulceața din aceste cireșe albe este absolut delicioasă. O avem și aici. V-am adus să gustați. Și v-am adus și pâinică, te rog, Diana. Ce încerci? Să guști. Dulceață, nu? Și încerc asta un pic. Asta e de cireșe amare? Cireșe amare acolo și cireșe albe. Și aș putea să spun un soi care nu prea se găsește în general în piețe. Este acesta și anume soiul boambă de codnari. Boambă de codnari. Atenție, nu e vinul. Boambă de codnari. Nu este vinul, este o cireașă foarte aromată, portocalie, după cum vedem, și la fel foarte bună în orice compoziție. Iar ce bune! este bună și are un alt gust față de cele două și o altă textură. E mai aromată, e mai fructată, e simți... Da, te rog. Hai, Diana. Dar să încerci și... Ești fană cireșe? În general? Da? Astea sunt preferatele mele. Alea sunt preferatele tale. Și ale mele sunt foarte bune, însă ce pot să spun este că eu am crescut cu cireșele boambă de codnari și cu cireșele albe. Astea sunt cumva cireșele de mai? Nu. Nu sunt alea de mai. Cireșele de mai sunt roșii și nu sunt atât de gustoase. Astea sunt cireșe albe care se coc acum, în această perioadă. Eu am un cireș alb în curte la studiu. De mai. Exact, dar e un pic mai mare. Eu nici n-am văzut în viața mea. Pot fi mai mari sau mai micuțe, sunt și ele puțin amărui și sunt foarte bune, iar la noi în Voinești, noi încă livrăm aceste cireșe și weekendul viitor va fi ultima livrare, așa că dacă cineva vrea să se bucure de ele, este ultimul weekend în care le pot... Acum ți-am văzut cercei! Le pot comanda, da. Iar pentru fete și copii recomandăm folosirea cireșelor și pe post de cercei, de ce nu? Ce tare!
Da, așa. Și așa dacă din iulie încolo vreau să mai iau cireșe? Dacă din iulie încolo vrem cireșe, le vom lua din import, din păcate. Însă, ce puteți face? Dacă cumpărăm cireșe în acest weekend, vedeți că ele sunt culese foarte frumos cu codiță, le punem la frigider, nu le spălăm, obligatoriu cu codiță, în tava frigiderului pot să țină chiar și până la o lună. Serios? Și fără codiță, nu? Fără codiță, în momentul în care noi am rupt codița, vedeți că deja are o rană aici cireașa și asta va face ca ele să se strice. Și trebuie să le mâncăm. Și trebuie să le mâncăm, exact, da. Mulțumim frumos, Corina! Cu drag și vă recomand să le țineți la congelator, le scoateți sâmburii, le puneți la congelator, iar apoi le folosim în tarte. Dulcețuri, sigur că da, dar și compoturi și, de ce nu, ținute la rece în smoothie-uri și cocktailuri. Sau cumpărați 1 kilogram, vă uitați la meci mâine seara la 7, așa cum o să fac eu, și mâncați 2 caserole întregi de cireșe și când plecați să vă culcați, o să fiți așa. Mulțumim frumos, Corina! Mulțumesc și eu! eu! O săptămână ușoară și productivă, că e ultimul weekend de cireșe, auzi! Exact! Hai să ne întoarcem și noi după o pauză scurtă, dar cât să mâncăm toate cireșele astea de pe masă. Cireșe bun, cercei